Bună ziua! Bună ziua! Bine, ne-am revăzut după că e gata vara, după această vacanță a fiecăruia care ați avut-o. Ne întâlnim astăzi într-o ședință ordinară a Consiliului Local. Propun să aprobăm ședința de îndată care am avut-o în ziua, ultima ședință de îndată. Ultima ședință de îndată care am avut-o. Și procesul verbal. Aprobăm procesul verbal de ședință. Cine e pentru vot? Avem pe ordinea de zi următoarele proiecte. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordării unui premiu în bani și a unei diplome de onoare unui număr de 20 de cupluri care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Mănăstirea Caș în județul Bacău. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL-ului numărul 45 din 10-5-2022 privind asocierea județului Bacău cu unitatea administrativ-teritorială Mănăstirea Cașin în vederea finanțării activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap. 5. Proiect de hotărâre privind clasificarea drumurilor de interes local ca străzi. 6. Proiect de hotărâre planului de analiză și acoperire a riscurilor al Comunei Mănăstirea Cașin în județul Bacău și diverse. Propunem să... pentru a vota ordinea de zi. Vin cu o nouă propunere de a mai introduce pe ordinea de zi proiect de hotărâre privind aprobarea prețurilor de valorificare a mesei lemnoase din fondul forestier proprietatea Comunei Mănăstirea Cașin. În data trecută am aprobat cantitatea și nu era expres în hotărârea de Consiliu Local prețul, deși se afla în anexa aceea. Aș vrea acum, pentru că trebuie la Ocolul Silvic să dăm prețul lemnului care se va vinde la populație. 2. Proiectul de hotărâre privind aprobarea elaborării întocmirii documentației tehnice în vederea accesării unei finanțări prin Asociația Gal Valea Trotușului pentru amenajare spațiu de joacă pentru copii în Comuna Mănăstirea Cașin. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării de servicii de consultanță în vederea implementării obiectivului de investiții modernizarea infrastructură rutieră strada Părâu Negru, satul Lupești, Comuna Mănăstirea Cașin, județul Bacău. Și 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării de servicii de consultanță în vederea implementării obiectivului de investiții modernizare infrastructură rutieră strada Văcărești și strada Eroilor, sat Mănăstirea Cașin, Comuna Mănăstirea Cașin, județul Bacău. Vă rog să votați și sper să și aprobați. Cine este pentru? Este pentru. Cine este pentru? Da. Împotrivă. Cine este împotrivă? Cine se abține? Domnul Topala, veniți ridicat. Nu erați nicăieri. La ce erați? Eram pentru. Pentru? Pentru, da. A, deci două abțineri, doamna secretar. Cine? Și dumneavoastră? Da. La pentru. Scuzați. Două sau? Numai două abțineri avem. Domnul Gheorghiță și domnul Chelaru. Nu e nimic stufos. O să vedeți când aveți ce vedea. E doar o cerere de demarare a achiziției. Să o prindem în lista de investiții. 7 puncte. Mai extraordinar și încă 4 astăzi venite. Da. Este doar un referat. Altceva nu aveți ce studia. E regulă. Discutăm. Este chestia care se întâmplă în ședință de ședință. Da. Da, pentru că vreau să facem treabă, da. Vreau să pornim foarte multe proiecte. Timpul nu ne permite încât să... Da. Îi dăm drumul. Primul punct care este foarte important, proiect de hotărâre privind alegerea președintului de ședință. Vă rog să faceți propuneri. Întrucât, spuneți. Eu propun să fie
domnul Dumitrachis. Pentru că ceilalți... Pentru că ceilalți nu își asumă răspunderea conducerii ședinței. Deci, să o spunem clar. La acest lucru suntem. Deci... Dumneavoastră, sigur, mai sunt nu. Nu vreți să... De 2 ani ne rugăm de dumneavoastră să fiți președinte de ședință. Dar n-am făcut pentru dumneavoastră, pentru toată zona aceea. De 2 ani vă cerem să fiți președinte de ședință. Trebuie să spunem și lucrurilor pe nume, de altfel. Domnul Dumitrache va conduce ședința. S-a mutat ordinea de zi. Pornim punctul 2. Punctul 1. 2. 2. Proiect privind hotărârea privind aprobarea acordării unui premiu în bani sau unei diplome de onoare unui număr de 20 de cupluri care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Domnul primar? Da. Aveți primit lista celor care anul acesta împlinesc 50 de ani de căsătorie neîntreruptă. Sunt 20 de cupluri și anul trecut am avut o premiere în bani. Propun suma de 500 de lei să rămână pe cuplu. Trebuie să facem și o diplomă de onoare pentru cei și așa cum am făcut și pregătirea anul trecut, flori pentru doamne, șampanie pentru domni. Propun de altfel și ziua de 8 septembrie fiind zi de sărbătoare, după slujba de la biserică să invităm și preoții, e normal să fie într-un cadru cât se poate de... Da, posibil, e normal să facem și o slujbă că totul e sub acoperișul Doamne, Doamne. Așa că vă propun să aprobăm o sumă de 15.000 de lei. Suma și data. Cine este pentru? 15.000 de lei pentru toți. Pentru toți. Pentru toți. Unanimitate. Deci 500 și premierele care le vin separat. Șampania. Și drept pentru care... Haideți să nu ne mai codim atât și să fim prezenți în sala Căminului Cultural toți cei din Consiliul Local. Că așa mi se pare normal la asemenea evenimente. Un eveniment pe care nu trebuie să-l oficieze doar primarul și viceprimarul. Și consilierii să fie prezenți la acest eveniment din viața unor săteni. Și viața satului nostru până la urmă. E un eveniment pe care putem să-l facem. Chiar să dăm o grandoare cumva prin mănăstirenii, prin mugurașii mănăstireni, care să le asigurăm un spectacol pe care oamenii aceștia sunt convinsă că îl vor primi cu mare drag. Știu ce a fost anul trecut și era lumea foarte încântată. Așa că aș vrea să participați la acest eveniment în viața comunei noastre. Bun, în regulă. Deci rămâne 8 septembrie, 500 de lei premiu și 15.000, asta aprobăm ca și... Punctul 3. Spuneți la vot. S-a votat. S-a votat. Deja au primit și punctul 3. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al Comunei Mănăstirea Cașin în județul Bacău. Domnul primar? Avem un referat din partea președintelui, unde? Aici, în care, probabil că l-ați avut în e-mail, care ne solicita alocarea sumei de 4.220 de lei, necesar desfășurării turului competiției de fotbal din Liga a 4-a, Seria a 2-a Bacău. Această sumă este necesară pentru barem arbitraj meciuri pe teren propriu, 3.080, transferuri amatori, 400 de lei, vize anuale, 240 de lei, legitimare jucători noi, 500 de lei, total 4.220 de lei. Bani care noi nu i-am prevăzut la începutul anului și ca să continue totuși echipa așa în ritmul în care se, de fapt,
Știu că sunteți nemulțumiți, dar asta e. Să sperăm că cu noua echipă, în ceea ce ține de echipă de fotbal, nu neapărat ca asociații vorbim, ci cei care se ocupă de echipă. Sunt doi oameni noi, doi oameni de fotbal, Artan și Măcălău, care sperăm că va face cu echipa noastră cumva să-i aducă la un stadiu cât de cât să mulțumească, să ne mulțumească. Că performanță, nu știu cât mai putem face noi. Dar ideea e să putem avea și noi într-o duminică un spectacol la care să participe sătenii noștri la un fotbal. Dar un fotbal adevărat, un fotbal de, nu de Maidan, ci un fotbal cât de cât adevărat. Da? Pentru asta încercăm, noi facem tot posibilul să-i ajutăm, să-i susținem. E vorba de oamenii comunii noastre. Vă rog să aprobați. Luăm de la APIA și punem pe sport. Eu aș avea un... Spuneți. Suntem singura echipă din județ care trimite bani la AZF, să plătească arbitrii. Pe lângă barierul ăla, pe lichitanță, acolo să mai dau și ceaseul, impozitul. Deci plătim mai mult decât plătesc alte echipe, că îi dai duminica după meci, bani. Și mie spunea, bine, eu vin de la Moisești, vin la Mâsirea Pea și plec cu mâna buzunară. Bă, trebuie să mă la Bacău, să-mi iau banii de acolo, ce mi-i dă direct aici? Și să dă și mai puțin. Dar n-avem cum să le dăm lor. La Bacău, pentru că acolo Bacău trebuie să oprească ca orice stat de plată, suma de impozit. Dar n-avem cum să-i dăm legal banii lui. Cum adică? Cum îi dăm legal arbitru? Și prin asociață, plătim că vreți, dar nu plătiți cu banii în mână. Păi să scuteam banii, vinerea de la... Asta era cu mulți ani în urmă. Cu o jumătate de an, nu, da? Nu cu jumătate de an, n-are cum. Numai prin asociație, că se plătesc impozite, se plătesc tot ce e. Noi oricum dăm la asociație banii. Nu puteați bani la asociație. Păi și da, și asociația îi virează. Dar nu ține de noi. Și ei ne aduc justificare și ei ne aduc justificare de la arbitrii. Dar asociația trebuie să plătească cu bani în mână, nu primăria. Nu, nu, asociația. Dar noi dăm acești bani asociației voastre. Asociația face ce vrea. Niciodată nu plătesc eu. Votăm între asociații banii ăștia. Astea sunt lucruri din grădina asociației, deci nu e a primăriei. Noi ajutăm ca acest fotbal al comunei noastre să supraviețuiască. Nu mai sunt nimic, domnul. Nu mai încercați să băgați bățul printre gar la ce ați auzit. Bârfe. Aici nu discutăm bârfe, aici discutăm date. Dar aici nu discutăm bârfe, discutăm date. Nu sunt, la momentul ăsta nu e nimeni dator. Asta e altă, dar care e problema dumneavoastră? Vă întreb acum care e problema dumneavoastră? Asociația așa, dar și asociația așa plătit datorii. Noi dăm la asociația, asociația dă la JPIS-ul. Supunem la vot, cine este pentru? Abțineri? E ca și cum noi primăria facem nu știu ce acum cu banii. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HSL numărul 45 din 10-5-2022 privind asocierea județului Bacău cu AT Mănăstirea Caș în vederea finanțării activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap. Doamne primar? Ați văzut adresa care am avut-o de la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului, ați avut-o pe e-mail, da? În care ne cereau să scriem procentul în... Noi, contractul acesta de asociere cu județul Bacău, noi l-am aprobat odată, dar nu am trecut în hotărâre și procentul. Acum, practic, aprobăm
modificarea articolului 1 din hotărârea Consiliului Local al Comunei Mănăstirea Cașicari, noi am dat-o, în vederea finanțării activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap, care va avea următorul cuprins. Se aprobă asocierea județului Bacău cu unitatea administrativ-teritorială Mănăstirea Cașin, în vederea finanțării activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap, conform contractului de asociere din anexă, ce face parte integrantă la prezenta hotărâre. Iar la articolul 2 se aprobă completarea hotărârii Consiliului Local al Comunei Mănăstirea Cașin numărul 45 din 10-a 5-a 2022, privind asocierea județului Bacău cu unitatea administrativ-teritorială Mănăstirea Cașin, în vederea finanțării activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap, cu următoarele articole. Se împuternicește doamna Enache Adriana, primarul Comunei Mănăstirea Cașin, să semneze contractul de asociere prevăzut la articolul 1. Și articolul 5, se aprobă nivelul contribuției Comunei Mănăstirea Cașin în procent de 35% din sumele necesare, ce reprezintă diferența dintre costurile necesare furnizării serviciului, astfel cum sunt ele stabilite prin hotărâre de Consiliu Județean și nivelul prevăzut de standardul de cost aprobat prin hotărâre de guvern la susținerea persoanei cu handicap instituționalizate în serviciile rezidențiale din subordinea de CSPC Bacău. Aprobăm. Punem la vot. Cine este, cine este pentru? Împotrivă? Unanimitate. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind clasificarea drumurilor de interes local în străzi. Doamnă primar? Ați avut, probabil, da, în, pe e-mail toată această documentație, tabelul cu clasificarea drumurilor în străzi, dacă e ceva de completat. Practic, acum clasificăm drumurile de interes public local în categoria funcțională străzi, situate în intravilanul, extravilanul Comunei Mănăstirea Cașin, conform anexei numărul 1 la prezenta hotărâre, și Consiliul Local va proceda la adoptarea unei hotărâri de modificare, completare a inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Mănăstirea Cașin, prin modificarea și completarea acestea în mod corespunzător cu drumurile de interes local, astfel cum au fost clasificate conform articolului din prezenta hotărâre. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Punctul 6. Proiect de hotărâre, da, la planul de analiză și acoperire al riscurilor al Comunei Mănăstirea Cașin, județul Bacău. Cam fiecare an aprobăm un plan de analiză și acoperire a riscurilor. L-ați avut pe e-mail. Aveți ceva de completat? În urma acestor hotărâri o să-l semnăm eu cu domnul Vasilache. Zic eu că s-a lucrat la el, că să aibă forma care ne-o solicită cei de la ISU. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. List suplimentar? Pe suplimentar. Așa cum vă ziceam, această anexă a fost și anul, deci în momentul în care am aprobat valorificarea masei lemnoase din pădurea proprie. Numai că nu, noi la momentul acela trebuia să mai facem un articol. Un articol în care lemn de lucru la fag este 240 de lei, cu tot cu TVA. Lemn de lucru la gorun este 220. Ei ne-au dat toate prețurile la lemnul pe care îl vor scoate din pădure. Da, preț în rampă? Da, da, în rampă, în depozitul cu din Ghioina. Cu tot cu TVA. Sunt prețuri cu TVA. De foc. Am spus lucru? Iertați-mă. Citesc doar, pe urmă scot lemnul de lucru. Avem și prețuri la lemn de lucru. La Paltin, lemn de foc, 240. La Carpen, 240. Și la altele, acolo au zis că au arini, salcii, ce mai au ei, 150, cu tot cu TVA. Astea sunt prețurile la lemn de foc. La lemn de lucru... 19-24 până la 20. Dar între 18 și 24 de centimetri. Avem preț la fag 260, da, cu tot cu TVA. La gorun 290, e mai scump. La Paltin, 260, la Carpen, 260, la altele,
E tot 150, 190, pardon. Bradul. Avem și brad, pardon, scuzați-mă. Avem și la lemn de foc, nu scoatem decât lemn de foc. Brad e 150, lemn de lucru nu are. Nu scoatem acum din pădurea noastră. Or fi având de ei de la Ocolul Silvii. Dar din pădure ce se scoate acum, acest lemn este, pe care l-ați auzit. Dacă vreți buștean mai mare de 40, e 341. Cât e total volumul? 800. 800 avem lemn de foc. 800 avem lemn de foc. Dar celălalt ca lemn de lucru sunt, mai sunt alte cantități. Noi aprobăm această anexă. La lemnul de lucru ăsta e prețul de licitații sau e preț de vânzare? Preț de vânzare. Este de vânzare. Între 18 și 24 se vinde. Da, da, lemn de lucru, 240 lemnul de foc, fac 260 lemnul... Mai mare, de 20. Sub 24. Deci de între 18 și 24. Da, dar atunci un lemn de lucru de capă, și sigur, capăt sau fapt, da. Este pe tot. Dacă vreți altfel de lemn decât de foc, avem în listă și cantități, că noi aprobăm anexa. Lemnul de foc nu poate... Găsești și lemn de lucru, că nu poate să tai la complicat ca să scoată de lemn de foc la lemn de lucru. Pentru a nu avea discuții cu Ocolul Silvii, că astăzi le-am discutat. Și ca să nu aibă discuții cu oamenii, ca să încerce ideea de a scoate un preț mediu, în care lumea să zică, păi, eu știu că am venit aici și iau cu 240. Vor încerca să facă lemn de foc într-o zonă, lemn de lucru într-o zonă. Asta e promisiunea pe care o am de la Ocolul Silvii. Mai greu. Dar au zis că, au zis că e greu, dar vor face în așa fel încât omul să-și ia lemn de foc sau lemn de lucru. Depinde la ce lungime, că dacă el îl scoate la 12 metri, nu are cum să nu secționeze, să-l facă... Da, dar da, vreau să facă, eu știu, la un metru cub, o să trece, să treacă 20 de santime de lemn de lucru și 80, probabil. Da, așa face și ăsta și... Așa au zis și pădurașul, că va fi destul de greu, dar vor încerca să vină în ajutorul sătenii. Da, da, și dacă o să faci la un metru 20 cm, o să fie diferență foarte mică. Deci nu o să fie diferență mică între ei. Credeți că va fi un om, va fi un om care să spună nu-l vrea? Prețul e foarte bun. Că prețul este foarte bun. Anualitatea e mică față de ce avem cantitatea. 800 de metri cubi mic? Niciodată nu s-a vândut 800 de metri cubi. Vă arăt situația de anul trecut. Deja avem cereri. Deci nu merg decât mănăstirenii, cererile sunt. Ar fi interesant, nu știu acum dacă ați cerut anul trecut, la încheierea partidii, să vedea și lista cu cine au luat. Păi, anul trecut... Păi tocmai că știu că anul trecut nu s-a făcut asta. Nu va mai pleca nimeni din pădure. Deci am promisiunea că cine, omul care și-a luat bonulețul de la Ocolul Silvii trebuie să fie în pădure. Am stabilit lucrurile astea cu Ocolul Silvii. Adică nu facem o afacere în asta, că mie nu-mi trebuie lemnul ăsta de 5 metri cub, dar el vând ăla cu 500. Dar eu sper că nu sunt oameni la noi în mănăstire. Dar posibilitatea și un reprezentat, adică mama la 80 ani nu se poate duce, mă pot duce eu. Da, da, aveți un document. Dar asta e venit, trebuie să fie poluția asta. Deci, așa nu trebuie să fie venit. La momentul ăsta, cred că la cum... S-a lucrat cu Ocolul Silvii, nu mai punem cum să zic, ca și cum existau niște povești, acum nu are sens să le spunem aici la fața aparatului TV-ului, lăsăm așa. Sunt niște povești care, zic eu, prin această implicare, cu cerere, cu anunțul public pe care l-am făcut pe Facebook și care oamenii deja au făcut, avem un număr de 120 de cereri.
se duce la Ocolul Silvic direct. Deci, la momentul ăsta sunt deja cereri destul de multe. Asta e lemnul pe care, conform amenajamentului, putem să-l scoatem. Deci nu scoți cât vrei tu din pădure. Asta e conform amenajamentului. La Ocolul Silvic. Și Ocolul Silvic va suna fiecare cetățean, poftiți să vă luați bonulețul pentru lemn. Deci oricum, după data de 15 septembrie se vede. După 15 septembrie. Supunem la vot cine este pentru? Păi atunci nu v-ați abținut? Păi eu v-am citit ce teme sunt. Dar nu v-am citit ce teme sunt. Mulțumesc. Punctul 2. N-ai lista. Valorii întocmirii documentației tehnice în vederea accesării unei finanțări prin Asociația GAL Valea Turnușului. Ale de bază destinate populației rurale, inclusiv a celor de agrement și culturale, și a infrastructurii aferente. Am fost întrebați dacă dorim să accesăm această linie. Am putea primi suma de 21.707,96 de euro. E o sumă fixă pentru... 21.000 de euro. O sumă care vine în mod egal pe toate comunele care sunt în GAL. Da? Bineînțeles că suntem de acord să luăm acești bani. Orice bani care poate veni în comune este binevenit. Problema e că la 30 septembrie trebuie să depunem un proiect. De ce vi l-am băgat astăzi? Că trebuie să facem SF-ul. Da? Un studiu de fezabilitate pentru... Ne-am gândit noi să facem un parc pentru copii. Este ceea ce ne solicită lumea, că nu au unde să-și plimbe copiii. Haideți, mai bine, ce spune. E vorba doar de copii, aici copii foarte mici, sau e vorba și de tine? Nu de tine, copii. Adică, va fi o categorie de vârstă 3-6 ani. Ne-am orientat la un topogan cu jocuri pentru 3-6 ani. Avem și un topogan cu foarte multe jocuri, 6-12 ani, că vom pune etichete pe el. Am chemat o firmă, am vizualizat zona și pornim documentația. O altă zonă nu avem disponibilă decât la Căminul Cultural. Unde vreți să-l punem, domnul Chelan? Nu strâmbați lasul, domnul Consiliu, e foarte bine. Nu avem un... Așa este. Și mi se pare corect, ați spus așa. Da, eu îl văd foarte bine. Și vă spun de ce. Și vă spun de ce. Îl așteptăm. Se poate întâmpla să fie și bună. Perfect. De acord. Și îl aștept cu idei. Sunt lucruri care e adevărat. Nu ați fi vedeți. Nu ați fi vedeți. Asta nu se poate. Este ca la fericită cimitirul la eroi. Vreau organizat ceva pentru fastozitatea ceremoniei. Adică, tot timpul stăm în drum, stăm acolo și văd în curte, să văd la beton, să fie frumos, să putem ține ceremoniile alea. Dacă faceți parte deja... Și unde vreți să ne întâlnim? Păi ori ești în cimitirul eroilor, ori ești în afara cimitirului eroilor. Ești în afară, dar când tot sărbătorim acolo, e în stradă să stăm mașini și toată lumea. Trebuie un spațiu de televizare, să nu se fie pentru bocan. Cum? În cur
de la numele să trăi pe domn Bogdan. O să avem, dar o să-l împrejmuim în așa fel încât îi facem un gard de împrejmuire. Ne-am gândit în prima fază să-l punem în spatele căminului. Nu e o soluție, nici în spatele căminului. Dar unde să-l pui în spate? Cine să-l strică acolo, de nu mai rămâne nimic din el. Acolo e vorba, trebuie să fie la centru, trebuie să fie la centru, mă ascultați? Să avem camere de filmat pe acest... Nu vreau să vă spun ce se întâmplă pe treptele primăriei, în curtea școlii. Deci hai să nu ne batem joc de niște bani. Vin niște bani și totuși acești bani trebuie lumea să știe că este sub observație. Deci orice strică, plătește. De aia îl punem și în curtea căminului. În curtea căminului, pentru că nu vă ascund faptul că acel cămin într-o zi va fi dărâmat. Acolo va fi un centru civic. Dacă Dumnezeu ne va ajuta să fim asta. Acel cămin n-ar ce căuta acolo, este deja o ruină. Deci acel cămin va fi dărâmat, parcul va rămâne parc și de jur împrejur va fi un parc și pentru oameni mari, eventual la anul mai primim niște bani și facem un părculeț și pentru tineri, cu sport, cu nu știu ce, da? Deci cum prinzi niște bani, trebuie să faci ceva cu ei. Da, dacă ne-am suprins o ajutătoră în căminul, exact. Și gândim așa... Dar trebuie să gândim și mai încolo. Deci acolo căminul ăla nu se va mai putea construi pentru că știm prea bine, acolo este cimitirul eroilor. Sunt niște oase pe acolo, da? Ăla nu va mai fi construit căminul cultural sub nicio formă în zona aceea. Acolo trebuie să rămână un centru civic al comunei, pe care îl transformăm într-un parc mai mare. La început va fi un părculeț în prima fază până ne folosim de acest cămin. După care, acel cămin va fi acolo, acolo îi văd eu utilitatea, înspre dispare școala aceea veche și încolo te întinzi cu cămin și cu bibliotecă și cu spații de toate felurile, ajungând la o linie de finanțare. Așa o văd. Rămâne grădinița ca un centru, că e bine și în zona aceea se poate face și parcare de intrare și cămin și tot ce se poate face. Așa văd lucrurile. Dacă mă înșel, mă... Nu, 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 dumneavoastră spuneți, la momentul ăsta nu avem niciun spațiu... Nu, am identificat eu spațiu. Nu avem teren. Și am să vă spun de ce. Nu mai cheltuim oameni buni nimic, pentru că noi în momentul în care ne-am încercat să facem reparații la căminul cultural, deci partea a doua este alta. Atunci am făcut și ridicarea topo și studiul geotehnic la căminul cultural ca să ne punem pe linia de finanțare la PNRR și când ne-a spus expertiza tehnică stop joc, înapoi că ăla nu-i bun, da? Am rămas cu studiile alea făcute. Ei, la acest moment studiile sunt făcute pentru că ne trebuie certificat de urbanism aici, ne trebuie studiul geo, ne trebuie studiul topo. Și atunci nu mai avem o cheltuială. Din start am eliminat o cheltuială. Asta vom face și parcul acesta, eu vă spun că multe femei tinere au cerut pentru copiii lor un părculeț unde să-și scoată copiii. Și ne trebuie. Fiecare comun, dacă ne uităm în jur, au reușit să aibă un părculeț unde să-și plimbe copilul. Hai să-l facem și noi. Bun. Punem la vot. Nu este pentru? Domnul Chelaru? Am abținut să mai votez iar din nou. Dacă sunteți de acord, votați. Puteți vota dacă sunteți. O să ne vedem o fi dar să vă abțineți? Pentru. E un par pentru copiii noștri. Și sau în cazul unora nepoți. Da? Singura problemă e că va fi rămas. Nu s-a reușit cu bunul aer să pună un vechi ordine, dar în momentul când va fi părculețul acolo, vă arătesc în jumătate de ani să strică. Ce? Să strică? După ce o să construiască. După finalizare. Să fie greu de gestionat întreținerea. E sub cameră. Este sub cam. Dacă merge pe principiul acesta, domnul... Nu mai facem nimic. Hai să nu mai facem nimic. E cel mai bine așa, că nu vrei. Dar nu mai zis că nu sunt fac verificare. Zis că nu s-a reușit cu gestionarea, că mai e că erau acolo. Da, n-ai... Dar seama că nu sunt un
La gestionat, la gestionarea gunoiilor e greu, pentru că ar trebui să stea cineva toată ziua pe camere. Dar dacă stăm bine și ne uităm, haideți să luăm zona Dima, unde era veșnic o groapă de gunoi. Acum lumea e clar că s-a speriat de camerele de filmat, vă duceți acolo, e curat, cam palma. Deci, până la urmă... Știm cui dăm amendă. Nu, deci până când a venit viitura aia, s-a mălit șansă de aia, tot în jurul ăla sucurat, am nu contează aia. N-am avut să mă, credeți-mă. Dar-i mâl, doi, nu-i mizerie. Mâlul e mâl. Da, dar e altceva. Am încercat de mâlul și l-am dus acolo. Pare că nu, nu. Deci nu este mizerie, tip hârtie, covor, cum scoteau, cum scoteau altă dată. Ce este mâl, ce este, asta să fie înțeles. Astea sunt lucruri care... Următor. Proiect privind hotărârea aprobării achiziționării de servicii de consultanță în vederea implementării obiectului de investiții, modernizarea infrastructurii rutiere, strada Părâul Negru, satul Pești, comuna Măsireca și județul Bacău. Da. Părâul Negru. La dumneavoastră în satul Pești. În satul Pești. Îmi cer scuze, emoțiile, când vă uitați așa la mine mă emoționez. Așa. Pornim documentația. Vor scoate bani pentru drumuri. Dacă nu avem ce solicita, nu o să avem ce pune pe drumuri. Drept pentru care pregătim documentația anul ăsta și la anul reușim să obținem finanțări pentru, am ales un sat, o stradă din Pârâul Negru, din Lupești, pardon, pentru că cealaltă deja e prinsă pe celălalt proiect, cu Pârvuleștiu, și atunci s-a terminat tot satul Pești, de asfaltat. Deci, aprobăm asta? Și putem la vot cine este pentru? Potriva abțineri? Ei, dar nu lăsăm nici mănăstirea deoparte. Nu lăsăm. Drept pentru care am măsurat deja aceste drumuri în ideea de a le da drumul ca documentații. Ne-a rămas strada Văcărești, după cum bine știți, a rămas acolo, e totul asfaltat și exact porțiunea aceea de drum a rămas așa. Da, na, noi nu stă acolo. Nu stă pe Văcărești. Nu stă pe Văcărești. Greșiți. Deci trebuie să asfaltăm, pentru că lumea a cerut și porțiunea aceea care a rămas acolo și, într-adevăr, ca și un făcut, este un drum care se strică foarte repede din urma ploilor. Deci ăla ne mănâncă bani de fiecare dată pentru reparație. Păi l-am făcut, da, dar uite că dacă nu-i betonat, nu rezistă, domnule. Ce să mai... E adevărat că nu s-au stricat atât de tare ca în alți ani, șanțul a ajutat cumva. Ei, trebuie asfaltat, că altfel nu ai cum să rezolvi acea problemă. Și o problemă identică avem pe strada Eroilor. Strada Eroilor, care orice ai face, dacă a plouat un pic, spală tot. Același lucru, trebuie pornită documentația și pentru strada Eroilor. Cele două, pentru că sunt mici, le-am prins într-un singur proiect. Văcărești și strada Eroilor. Cu timpul vom ajunge și la aia, dar nu reușim să avem bani ca să putem să cuprindem chiar toate. Dar, importante, pas cu pas le putem rezolva încet. Și asta îmi doresc să putem da drumul și la documentația pentru modernizarea... Să punem la vot cine este pentru? Acestor drumuri. Împotriva abțineri, unanimitate. Vreau să vă mai aduc la cunoștință ceva. Îi dăm drumul și la... Vă spun eu că nici pasa nu o puteți respinge. Deci, domnilor consilieri,
Având în vedere HCL-ul din 12, numărul 12 din 10-a 2-a 2022, privind aprobarea bugetului propriu al Comunei Mănăstirea Cașin pentru anul 2022, la capitolul Cultură, Recreare și Religie s-au alocat suma de 30.000 de lei pentru susținerea cultelor. Sumă ce doresc să fie alocată în mod egal celor două parohii, și anume 15.000 de lei pentru parohia Mănăstirea Cașin, Biserica Sfinții Voivozi Mihail și Gavril, și 15.000 de lei pentru parohia Mănăstirea Cașin 2, Biserica Bunavestire Sfântul Simeon Noul Teolog. Nu este, nu este parohie. Așa sunt. Dar le-am făcut eu. În momentul de față sunt lucrări pe care le fac la... De fapt, de asta și aprobăm, ca să putem să dăm drumul la bani pentru Biserica Sfinții Voievozi. Ei chiar așteaptă această hotărâre în care noi să spunem că le putem da în mod egal celor două parohii banii pe care îi avem prevăzuți pentru, pentru biserici. Ce să vă spun, că la Bunavestire știți că noi avem dat terenul, da, pentru biserica din Scutaru. Părintele deja a pornit proiectul. Deci, e același lucru, sunt tot două lucrări. Da? Sunt tot două lucrări. Și la biserică, parohia de jos și la parohia de sus. E același lucru. De aia spun, ca să nu creăm confuzii și discuții, le-am dat în mod egal, împărțim jumate la într-o parte, jumate într-o parte, primim justificări și dumnealor știu să-și ducă banii acolo unde trebuie. 15.000 de lei de fiecare parohie. Punem la vot cine este pentru. Nu au fost bani, domnul. Împotriva, abțineți, domnul. Ne-am fi dorit să punem mai mult, dar nu sunt bani. Decât ținând cont că nu, nu prea li s-a dat în anii anterior, eu zic că e bine. Mai e ceva. La diverse. Diverse. Bun, s-a înscris domnul Tapalagă. Începând de întâi luna viitoare, autobuzele nu opresc în oraș, nu au stații de autobuz. Ce putem da face pentru oamenii care vreți coboare în oraș? Da, eu am discutat cu domnul primar Neghină. Problema nu era neapărat la Comuna Mănăstirea Cașin. Noi traversăm orașul. Problema era la Ștefan cel Mare, care pleca cu autobuzele din zona de sus, de la Târgu Trotuș. Ei culegeau din stație în stație. Se pare că și ai noștri, ci că totuși urcau oameni că au fost urmăriți, șoferi de la noi, wow, care să-i ducă prin autogară. Nu au avut așa autobuzul, că aici la frumine. Și poate acum. Dar și nu cred că există acum, dacă ei nu au de stații, o plătere sau nu, nu contează. Ei perdeau oneștenii, că asta a fost reclamația. Că firma de transport din interiorul Oneștiului mergea în gol. Aici a fost plângerea. Că cei care mergeau cu transportul de la țară, culegeau toți oamenii din Onești pe un leu, doi lei și ceilalți rămâneau pe un leu sau nu știu cum, și ceilalți rămâneau descoperiți. Problema nu e în curtea noastră, e în curtea societății de transport. Și am să vă spun de ce. El, ca să-și ia o stație în oraș, ar fi trebuit să facă cerere la Consiliul Județean și să-și plătească stații. Deci nu în curtea noastră și nici în curtea primăriei Onești. Deci nu în curtea noastră, sunt oamenii care fac naveta de mărăsire. Aia e problemă. Sunt convinsă că este o problemă. Eu vă spun cum stau lucrurile la momentul ăsta. Firma de transport, practic, trebuia să-și ceară o stație. Singura stație care a fost permisă la întâlnirea cu poliție și cu... Pentru că vă dați seama că nu v-am mai oprit sub nicio formă. E doar asta de pe Emil Rebreanu, în care pot coborâ vis-a-vis de Petrom. Da? Și de urcat de la capul dealului. Alta
la momentul ăsta nu este. Trebuie să facă ca la funcție. Sunt mijloacele de transport în comun. Da, sunt, cum zic eu, regulate ca să ară la orar. Da, un orar. Au orar, au tabelă și chiar au un orar destul de larg, de jumătate în jumătate de oră. Aveau la un moment dat de jumătate în jumătate de oră. Deci vă spun că aveau așa. Nu știu acum, nu vă contrazic. Deci, și la soluție de patru care să se imprimează. Ar trebui reglementat să lucrească în oraș. Nu cred că s-a atâtea. Deci, cum se atât de des și care pleacă la mănăstire și vina, ca cum era odată. De acord, dar cum reglementăm dacă ei nu plătesc de la, de la Codream? Sigur, problema e la să-i poți solicita firmei Codreanu o reftinire a biletului, ca omul să-și permită un alt bilet în interiorul orașului, ori ei să-și plătească încă o stație în oraș. Și să știți că nu știu dacă găsim înțelegere, domnul Fănel. Da. E drumul județean. Stația e pe drumul județean. Următoarea. Haideți să-l ascultăm pe colegul nostru, domnul Mihu. Vorbim în rând. Ce anume? S-au achiziționat motocoase, că era problema că nu se face spațiu până la motocoase. Am achiziționat motocoase. Și ce, n-a fost cosit drumul? Vi s-a părut că e necosit? La Lupești. S-a dat acum cu tractor, dar înainte nu mai dă nimic. Ce vorbiți, domnule? De ziua comunei nu s-a cosit toată comuna? Asta e altceva, că plouă, n-am ce să-i facă, nu poți să o pui la lucru. Ai răbdare. Dar ce, de ziua comune, vi s-a părut că n-a fost cosită comuna? N-am zis că nu s-a făcut de ziua comune, dar dacă facem atât curățenie, nu înseamnă că... Dar nu putem cosi în fiecare zi, domnul. Nu, în fiecare zi. Că e una, că nici ai oameni. Ce ne cosește? Am zis să varsă până la ușa, acolo, pentru niște sărci, nu știu dacă. Cred că nu știu, a fost mie, ce am ținut față în față la gură, acolo, să uitați la mine, cum o față, cum ea să treceți la bar, uitați ce acolo, ce-mi dorește. Da, oamenii ar trebui să-și iasă și ei în față. Da, problema este că acum e ceva de regulă cu terenul ăla. Am impresia că o să plâng, de n-am putut, dar plâng. Știți ce frumos e? Mă uitam pe țară. A cosit. Da? A cosit omul până aici. Am reușit și noi să scoatem un tractor care vorbim cu consăteanul nostru Ușureanu, care ne ajută în fiecare an ca să cosim ușor țarna, da? Bucățica aceea nu s-a mai urcat ăla de jos, doar își lua un pic din șanțul și a lui, nu numai. Dom'le, bucățica aceea el o lăsat-o acolo. Ăștia sunt oameni, ce vreți să facem? Nu mai avem niciunii sentimentul ăsta că și noi trebuie să facem ceva. Dacă ar veni primăria, eventual să ne crape și lemnele în curte, să ne și măture curtea, cam așa suntem. Să știți că arată urât, dar și noi avem un singur om, care și eu l-am zis cât să-l fac. Pentru că, pe cine să iarăși pune. Avem, e 35 de milioane motocoasă. Îmi permit eu oare să o dau pe mâna lui X de la ajutor social să o strice? Nu avem om care să-l pui. Nu avem om. Ce să avem? Foarte bine. Soluția pe viitor este un tocător și la urmă, un tocător și la urmă, care și o să luăm și pe urmă. Îl plătește lumea. Ce-am făcut? Nu, domnule, ca și nu are patru oameni care îi văd, am văzut, are patru oameni care îi spate și îi spune să vorbească. Eu nu i-am văzut. Vorbim, ăla e un sentiment sensibil. Lasă-l, îl plătește la negru. Îl vorbim. Îl vorbim. E în afară. Nu. Deci noi nu avem. Da, noi nu avem acei patru oameni. Da? Nu-i avem. Chiar nu-i avem. Că dacă... Și nici mai la 460 de mărți de la mine, eu am făcut
șanturile s-au formatat, sau au început să crească Bureanu și o să formateze mai tare. Acum au început, de frică că intră apa în curte, au început să-i strângă grămezi mușuroaie și ați văzut și Bureanu, nu trebuie să crească cum arăt. Deci o să fie dezastru. Șanțul ăla e o șanță din fața... Șanțul ăla e din fața porții mele, nu mi-l curățe din mine. Eu nu. Curăță la mine, da. Și că curăță la vecin. Dar nu pot să mă duc la vecinul, pentru că e într-un grup polemică cu el. Da, domnul Fănel, următoare. Suntem din nou în licitație. Când aș fi dat la limită să l-am. Îmi doresc și eu la fel de mult ca și dumneavoastră. Din păcate, prima dată nu s-a prezentat nimeni, a doua oară s-au prezentat doi, dar n-au pus ce trebuie și am anulat licitația, că nu puteai să mergi mai departe, nu mergi pe o asta. Și a treia oară când ridicăm licitația. Ba nu, trebuie. Da, trebuie, sunt banii. Banii sunt, trebuie. Nu sunt oameni care să știe să își pună hârtiile în regulă în vederea licitației. Dar după ce s-a luat, s-a făcut recepția lucrurilor? Nu, încă nu. Am înțeles că se pot să dă. Nu, sunt șuvoaile de apă care au curs, pentru că toată vara n-a plouat și nu am luat în calcul. Problema e că s-a văzut abia după ce a plouat, acolo ar fi trebuit prevăzută, că acum ei dau vina pe drumul nostru, că n-avem șansuri. Da? Că ei au făcut doar lucrare la sprijinul limar. Iar la momentul ăsta, drumul e de vină, că nu avem șans. Să le faci șans n-ai unde. Dar poți să faci 2 metri jumate și drum. Deci șans n-ai unde să le faci. Singura soluție, dar după ce trece asta, recepția, să facem o rigolă betonată până jos, în care să-ți duci apa în trepte, să cadă. Să facă în trepte, să facem 2-3 căderi. Asta o putem face și noi cu oamenii noștri, dar după ce trece recepția. Acum oamenii au făcut tot de ei, s-a făcut la înțeles. Dar cine bagă bani din buzunarul lui? Cum am luat și bani, să putea la înțelegere. N-ai cum să faci lucrare de atâția metri? Ce firmă ți-o face? Moacă, dar ce-i frate meu sau ce? Să putea ajunge la înțelegere. Nu poți să faci nimic fără acordul proiectantului, domnul Fănel. Nu faci ce vrei pe un proiect. Știu. E și aia o problemă acolo. Deci trebuie să punem ceva de a proteja... Vine iarna. E o problemă și asta. Pentru început vom face ceva provizoriu, pe urmă, dacă vom avea bani, vom cumpăra parapet, așa cum am pus și la drumurile celelalte, că tot după AFIR am pus. Deci după ce am asfaltat, tot ce parapet este în oraș, în comună, îl găsiți, cumpărat din buzunarul primăriei și pus parapet să nu dea nici aici la biserică, nici unul. Nu, eu vă spun că toate astea sunt făcute tot de noi pe urmă. Astea sunt... Sunt într-un totul de acord cu dumneavoastră și sunt conștientă de pericolul care se află la momentul ăsta pe Durbăgești. E și în lipsa banilor o problemă. Vedeți că sunt chipzuiți toți, că doar sunt aici, le vedeți. Nu se cheltuie nimic în... Nu, este un proiect, nu vorbim acum al discuții, să ne aflăm în treabă, eu pot să mă pun cu un proiectant? Nu, ăsta e proiectantul. Dar cine e mai, suntem mai papă? Eu ca primar pot hotărâ, nu vreau de 3 metri, vreau de 5. Nu, dar se vede că era impetuos necesar. Pentru susținerea mamă. Așa a fost făcut proiectul. Nu, adică nu că zic eu să am o părere. Se vede acum. Oricât l-ai fi ridicat acolo, tot e o problemă la drumul ăla. Să vedeți ce nu faceți rigolă, de-aia tot o să fie problemă. E stâncă de sus și rău. Tocmai. Asta e problema noastră acolo. Și asta e problema la toate... Nu știu dacă l-am în cadrul proiectantului chestia asta. Asta e problema la toate drumurile. L-am luat și partea ca deasupra este stângă și fuge pe trebuie. Dar e în consultarea oamenii, l-am dat și compactare. Da, au compactat, cum au putut cu...
Deci nu ai cum e să compactat. E compactat și răscut. A, a venit pe trepte. Pe trepte ai pus. E făcut pe trepte. În momentul în care se taluzează... Eu singurul lucru a fost, s-a întâmplat să fac o trepte, mai zic mai cineva. Zic, băi, bă, e scris soluții de apare care își scapă, de apă. Băgați-i, scuze, ce băgați-i dumneavoastră, bordul, drum și apa, nu vedeam, curte, nu știu. Era o discuție. Nu știu. Am pus acolo, ați făcut o zărâmpăgare niște balastră spre dincolo, ca să dirigiți apa în partea aia, aici a lăsat o șanță adânc acolo și apa... Deci, asta e chestia. Asta a fost prins în proiect, nu noi o tărâm. Asta putem și eu cu un excavator, să completăm un pic acolo marginea. Nu completez nimic, domnule, noi acum suntem în recepție și așa era dat de proiect. Așa era dat de proiect. Și probabil și malul ăla are și el un rol. Acum ne găsim toți specialiștii în hidrotehnică. Proiectul adresează cetățeanul. E normal să intervenim, mai era problema. Dar să găsim o soluție de mijloc. Faceți recepția, dar după aia trebuie și cetățeanul. Asta am discutat. Că trebuie după ce facem recepție, asta v-am explicat, va trebui obligatoriu să facem acolo o rigolă de preluare a apelor de pe stradă, de pe drum. N-am spus asta, poate nu m-am făcut înțeleasă. Altă problemă? Nu aia, așa că am problemă și cu șaptul, dar am problemă la curățat astea de la DJ, la Dumnezeian. Formatează și trebuie curățat, de fapt, nu știu, să vă mai completez și eu vis-a-vis de faptul că vă tot deranjez, ca să zic așa, și la ultima ședință de îndată pentru iluminatul public, vreau să vă spun că a fost foarte benefic întâlnirea noastră atât de rapid încât să putem da drumul la încărcarea proiectului pe AFM. Vreau să vă spun că la 10 s-a deschis linia pe AFM. La 10 și 5 am încărcat noi și aveam numărul 271 și la 10 și 7 minute s-a închis linia. Așa că câteodată poate vă deranjez, dar să știți că sunt niște informații pe care le deținem ca să putem să dăm drumul și să facem treaba. Asta era ideea. Că nu pun presiune doar de dragul de a opune, doar în ideea de a face ceva. Un punct, două, de ce am zis, de acord? Ei, și cu ce v-am supărat eu că acum vă asfaltez drumul de la Lupești? Spuneți. La persoană fizică pe proiecte europene, ce se implementa un proiect? Ca persoană fizică. Sau juridic. Acolo sunt la FEU, pe să dacă vine ceva proiecte. Păi Galu este proiect european, unde avem autogredul. Nu, ca, nu ca și comună. A. Persoane fizice sau juridice? Proiecte? Deci nu e acolo nimic? Nu-i nimeni. Nu-i nimeni din comună. În afară de noi primăria, în rest, nu. Eu tot să știți că tot încerc să-i atrag la chestia, pe AFIR, de exemplu, sunt foarte multe linii de investiții. Din păcate, oamenii nu sunt, nici nu vor să cupleze. Nu e niciun proiect. De ce? Bun pentru creșterea animalelor, că bănuiesc că și aici sunt. Sunt. Nu mai sunt. Sunt neapărat agricole. Da, a fost unul, dar cu albine. Și a fost pentru micro-ele, pentru că cum ar fi la urmă sau de drumare, pentru parcă, da, era foarte scurtos. Știu că și Cătălin Dima tot încearcă niște proiecte, nu știu să vă spun, nu știu să vă spun. În ce stadiu e, chiar nu știu. Dacă n-ai consultanță, îți fac albine, n-ai nicio. Da, fără consultanță nu te poți duce. Nu, nu cunosc. Desfigurat din punct de vedere fiscal. Obligativitatea numărul 1 e asta. Nu te poți, cu datorii, nu te poți spune pe niciun proiect. Adică nu mai vede ce am mers odată să faci vizite. Ori faci lucru, ori nu mai faci. Faci până la spate. Dar la fonduri europene nu faci vechere. La început,
N-a fost. Niciodată pe fonduri europene n-a fost. Da, era certificatul ăla. Te caută, te găsește, poți să... Nu există, totul n-a fost secretarii. Mai avem ceva? Da. Vă mulțumesc. Ia, spuneți. Reușim ca și primării să accesăm și noi la Minister bani pentru proiectul RABA local? Să știți că ne-am documentat, încercăm să vedem. Noi ne putem asemăna aici pe un proiect pe care îl avem deja cu AFM-ul, Curățăm România, și care ne pregătim să am făcut cerere de finanțare, vom primi. Ați făcut cerere de finanțare pentru RABA? Iar acum avem o primă cerere care a venit pentru programul RABLA. Ne încadrăm acolo la 1000 de autoturisme pe care le... Dar asta ar trebui să facem cereri noi de finanțare UAT-ul. Da, deci nu e vorba doar de mine. Am mai vorbit cu alții și nu toată lumea are ultimul model de... Acești 3000 de lei sunt banii care iei în mână. Ne dă AFM-ul. Nu ești obligat să... Deci nu-ți dă valoare. 3000 de lei. Dar 3 ani de zile ești obligat să nu-ți cumperi mașină sub Euro 5. Nu, deci nu mai ai voie ca tu persoană care ai primit acești 3000 de lei să ții mașină Euro 4 sau mai jos. Da, vom încerca să venim în sprijinul oamenilor care au mașini de astea. Avem deja o primă cerere a unui cetățean. Bine. Atunci vom iniția această cerere de finanțare către AFM. Da, dacă avem măcar 20-30... Dar să știm că sunt, da. Da, eu fac două cerere. Dar nu știu dacă aveți bucurie. Da, mai sunt probleme? Și eu vă mulțumesc!